Salutare tuturor și bine ați venit la încă un nou episod pe acest canal cu Andrei Gamer și în acest episod voi face cea mai mică și modernă casă din Minecraft. Vă voi arăta și vouă o căsuță foarte mică și modernă. Haideți să vă arăt. Mie îmi place, e foarte șmecheră, e mică și e șmecheră. Uitați aici un design mai special. Uitați, încape chestul acolo. Aici patul, de asta de lumină, un furnal, un chest. Și dacă mai vrei să mai pui ceva, mai poți să mai pui aici. Dacă mai vrei să mai pui. Dar în cazul nostru noi nu mai punem nimic. Depinde și voi ce mai vreți să mai puneți, încă un chest sau nu știu, depinde ce vreți voi. Și deasupra este o fermuța care pe lângă dirt am ales să punem un sig de la. Haideți să începem și noi construcția căsuței noastre. E 3 pe 3 și e foarte mică și șmecheră. Haideți să începem. Voi pune aici glas. Așa, haideți mai întâi să ne culcăm. Voi pune stop. Deci, cum vedeți, am pus 6 geamuri, glasuri. După aia dai cu un 3 de astea, cum le spunem, Doamne, slaburi. Aveam lapsus, mă. Și aici jos dai cu un rând de slaburi. Frumos aici sus. Da, și aici. Stai să conturăm toată asta ca să pară și mai frumoasă. Uite, așa e bine. Am pus prea mult și așa, și aici trebuie să conturăm frumos. Voi pune iar așa aici. Stați. Voi face și design chiar. Pentru că acestei case trebuie să-i faci design la cât de șmecheră este ea. Hai să punem mai întâi aici chestul. Punem lumină. Mă, dar noi asta am făcut-o prea mare. Nu e 3. A, nu, am uitat să punem aici. Da, bă. Așa. Aici mai puteți să mai puneți ceva. Acolo sus. Aici va veni crafting table și în dreapta lui, în stânga lui de fapt, furnalul. Voi pune aici patul frumos. Aici patul. Așa. Punem ușa. Punem door. Pus aici. Deci parcă începe să prindă forma acum. Așa. Haideți să începem să punem acoperișul. Dar are o chestie. O să vă pice apă în cap. Sper să nu vă supărați noaptea când dormiți. Unde este dirtul aici? Pac. Facem aici așa frumos.
ne punem seed-urile ca să crească și ele. Dar mai întâi trebuia apa și după aia seed-urile. Nu știu, acum dăm și noi. Dăm cu bone meal-ul ca să crească. Așa. Totul. Dăm signul frumos aici. Așa. Haideți că este. Mie îmi place. Dacă vă place și vouă, nu uitați să apăsați și voi butonul like și de subscribe. Să strângem și noi 380 de abonați. Chiar vă mulțumesc, băi, deci chiar vă mulțumesc. Haideți să punem și asta, stairs. Unde? Stairs de asta, whack. Stairs. Și aici va veni un slab. De fapt, 3 slaburi de whack. De asta și aici va veni ca un fel de terasă când să te bagi când plouă. Aici vine așa pentru design. O daia de iarbă, de frunză. De frunză, mă. Acolo va veni o torță. Așa. Și cam atât cu casa noastră. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi butonul like și de subscribe dacă mai vreți episoade de genul, cu videouri informative, cu căsuțe noi, o să construim noi fel de chestii. Pa, pa!